Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Se apropie 20 ianuarie, data în care Donald Trump va intra în pâine la Casa Albă. Ne-a tot promis pace în prima zi de mandat. În timpul acesta, Putin se înarmează până în dinți, are peste 1000 de rachete dispuse, gata să atace Ucraina și produce în fiecare lună câteva sute de rachete și mii de drone. Rachete și drone cu care o să atace Ucraina pentru a distruge voința populației de a lupta, voința poporului ucrainean de a rezista. Și Trump, în acest timp, între timp, l-am auzit vorbind că știți că s-ar putea ca pacea în Ucraina să nu fie așa de ușor de obținut. Zău? Păi nu ne spuneai tu, nenea Trump, că în 24 de ore va fi pace. Ia că pacea nu se poate când cineva te agresează. Exact așa le explicam la mai mulți oameni, la mai mulți cetățeni de ai noștri care nu vor să înțeleagă și nu cunosc diferența între stat agresor și stat agresat. Stat agresor Rusia, stat terorist agresor Rusia și stat agresat Ucraina. Ca și cum ar intra cineva peste tine, în casă, un tâlhar, și n-ar mai vrea să iasă de acolo. Ce ai face tu? Cum ți-ai proteja familia? Întreb și eu. Subiectele analizei noastre de astăzi, subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, Rusia exclude talibanii și KPTH-ul de pe lista organizațiilor teroriste. Ministerul de Externe ucrainean spune cu amenințările sale Fico este de aceeași parte cu Putin, de aceeași parte a răului, aș adăuga. Avioanele de luptă Mirage 2000 au doborât deja drone Shahed 136, în curând vor ajunge și în Ucraina. Vladimir Putin a semnat o lege pentru a elimina talibanii și Hayat Tahrir al-Sham, HTS-ul, de pe lista organizațiilor teroriste, creând o bază legală pentru schimbări în relațiile cu aceste grupări. De ce face Putin asta? Păi este foarte simplu. Rusia este cel mai mare stat terorist din lume, în ultimii 3 ani comportându-se ca atare și probabil vrea să patroneze celelalte state și grupări teroriste din lume, din lumea a treia. De aici și cooperarea strânsă cu Coreea de Nord și cu Iranul. Decretul semnat permite guvernului rus să excludă organizațiile de pe lista grupărilor teroriste, în special vorbim despre talibani care guvernează Afganistanul și HTS, care a preluat recent puterea în Siria. Mișcarea este văzută ca parte a strategiei Rusiei de a consolida relațiile cu aceste grupări teroriste. Potrivit căilor războinice rusești, Putin crede că astfel de acțiuni vor contribui la apropierea politică și economică dintre Rusia și talibani, în special la deschiderea de noi rute comerciale prin Afganistan. Decretul creează de asemenea oportunități pentru Rusia de a interacționa cu guvernul interimar sirian condus de Clici sau cum dracu să-i pieptene să o numi. Analiștii scriu că acest lucru va permite Rusiei să mențină bazele militare în Siria și să le asigure securitatea. Ziua 1040 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 29 decembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 785.930 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1730 de militari, 5 tancuri, 11 vehicule blindate de luptă și 42 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip
pentru a ajunge la cât mai multă lume. Ministerul de Externe ucrainean a spus că cu amenințările sale de a întrerupe electricitatea Ucrainei, premierul slovac Robert Fico stă de fapt de aceeași parte cu dictatorul rus Vladimir Putin. Iată ce este în stare să facă un dictator micuț dintr-o țară extrem de minusculă, o țară mică, ca și Slovacia, 5-6 județe din România, aproximativ ca teritoriu, în Uniunea Europeană și nimeni nu-l penalizează. Drăguț! Declarația Ministerului de Externe despre amenințările lui Fico de a opri livrările de energie electrică către Ucraina din cauza refuzului de a continua tranzitul gazului rusesc după 2024 spune așa: acum, acestea sunt singurele două figuri din lume, Fico și Putin, care amenință că vor lăsa ucrainenii fără electricitate iarna aceasta. Ministerul de Externe ucrainean a reamintit că Ucraina plătește Slovaciei mulți bani pentru furnizarea de energie electrică. Ministerul de Externe a subliniat că Ucraina este forțată să importe energie electrică din cauza ocupației rusești a centralei nucleare din Zaporozhye, a atacurilor constante și țintite cu rachete asupra infrastructurii civile a sistemului energetic, a instalațiilor de generare și a rețelelor de distribuție. După cum a menționat Ministerul de Externe ucrainean, lucrarea comună cu Putin este indicată și de recunoașterea efectivă a lui Robert Fico în dorința sa de a elimina resursele energetice americane și de altă natură de pe piața europeană în interesul menținerii dependenței țărilor europene de Rusia. În plus, departamentul a reamintit că Slovacia face parte din piața unică europeană a energiei și trebuie să adere la regulile europene comune. Solicităm Comisiei Europene să răspundă amenințărilor slovace cu decizii arbitrare, a rezumat Ministerul de Externe. De acord, Slovacia ar trebui penalizată, să nu se mai creadă mare buric al pământului în Uniunea Europeană. Este o țară mică, cu o însemnătate minusculă, așa că ar fi bine să îi se arate de la Bruxelles acest lucru. Președintele francez Emmanuel Macron a anunțat transferul luptătorilor polivalenți Dassault Mirage 2000 în Ucraina în iunie 2024. Ulterior, Ministerul francez al Apărării prin ministrul Apărării Sébastien Lecornu și presa franceză au raportat că primii luptători vor sosi la începutul anului 2025. Army Inform a scris despre posibilele misiuni ale Mirage 2000 în Ucraina, dar nu a menționat că în 2024 aceste aeronave au doborât deja cu succes 2 drone inamice Shahed în condiții de luptă. Nu încă în Ucraina. De la transferul în Ucraina, avioanele de luptă multirol F-16 Fighting Falcon și-au dovedit în mod convingător eficiența ca mijloc de apărare aeriană, doborând zeci de rachete de croazieră rusești și drone kamikaze în timpul loviturilor masive combinate aeriene și cu rachete asupra infrastructurii energetice ucrainene. În dimineața zilei de 9 martie 2024, gruparea Houthi, teroristă Houthi, au lansat 4 drone kamikaze Shahed împotriva navei comerciale True Confidence sub pavilionul Barbadosului. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.